Astăzi se vede, după cum se vede, facem episodul de prima dată când filmăm și vom face casa. Deci vom filma întâi să ne facem casa, să căutăm lână. Am lemn acolo, după cum se vede, merge cu casa. Deci bine, trebuie lână întâi și întâi ca să pot să-mi fac pat. Dar așa, o lână mie mai trebuie oi. Dar dacă nimeni nu spawnează aici, nu se spawnează nici măcar o oaie. Ok. Eu atunci voi continua casa până se va poate mai se spawnează ceva. Aici ar trebui să fie ușa. Deci până aici iarba folosită. Cam până aici. Nu este chiar mică casa, dar nici mare. Interesul meu chiar nu este mare, dar o ușă, ok. Eu mi-am, băi, nu lână, am pus la lână, se fușe. What the fuck? Ok. Acum ar trebui să spară rău. Nu se vede prea mic. Și întâi să-mi fac un băț. Dar nu pot să-mi fac topac. Ok. Să mai iau lemn. Lemn. Să mereu aici că nu am mâncare. Bine, am puțină. Am mâncare, doar că nu am cine știe ce. Și n-aș vrea să se ducă, să nu... Și aș vrea să dați like-uri, să vă abonați, să faceți comentarii, dar să nu, decât să vă uitați și să nu faceți nimic, mai bine dați un comentariu și multe like-uri. Mi-ar place să facem 1000 de like-uri. Dar dacă suntem la început, nu o să facem așa de repede, deci nu s-a început. Nu să facem chiar 1000 de like-uri dintr-un episod, să știe că nu suntem... Facem toată ziua un episod. 15 minute, 30 de minute un episod. Chesturi. Da, după cum se vede, acum se aude verișoara mea și fratele meu. Deci, așa. Așa. Trebuie mâncare, dar
Nu am ce să fac. Deci... Cam aici trebuie să termine. Păi, tu ce cauți? Trebuie să fii spart. Ce nu am nevoie îl bag aici? Că nu prea am nevoie de astea. Și tu. Pup, aici. Bine, dacă tot am început cu lemn de asta, să terminăm cu lemn de asta. Nu am văzut pădurea aceea, deci... Și... Ce cu lemn de asta? Să terminăm cu lemn de asta acasă. Și să facem mai bine din orice lemn. Ok, bine, trebuie lemn de asta acum. Dacă tot am început cu lemn de asta să facem casa. Un sfert de oră va dura episodul acesta sau jumătate de oră. Nu o să dureze o oră, că e prea mult. Și e... Nici nu am ce să fac într-o oră, că într-o oră termin cam totul, dar așa să mai facem. Gata. Și acum vezi și buton pentru casă. Nu. Pe mine mă interesează decât să facem like-uri, să strângem multe like-uri, că este un episod de Minecraft, dar de copii, deci este una cine știe cine. Deci aș vrea să să strângem like-uri, că dacă n-ar strânge, nu ar fi ar fi toată lumea se uită la alte episoade de like-uri și dacă este primul nostru episod să mai și cine știe ce, să mai strângem like-uri, că nu vreau să fim pe ultimul loc. După cum am zis, după ce sparg copacul ăsta, mă duc să vânez niște lână. Cam se face noapte. Și eu nu am pat. Opa! Trebuie să mă duc acasă. Trebuie. Deci, de ce nimeni? De ce nu se spawnează oi? Mi se pare că se întâmplă ceva. Nu este în regulă. Mie că cineva va intra zombie aici și nu este bine. Deci ar trebui să umplu aici cu lemn. Să stau aici toată noaptea. Vă dați seama cât înseamnă să stau aici. Ok, dar ce-am văzut aici? Un creeper. Nu e bine deloc. Nu e. Uite așa. Ar trebui să începe să... Greu aici. Hei! Ce se întâmplă? Ce să facem? Nu e bine. Nu e bine deloc. De ce?
să supraviețuiesc. Spider, ieși! Așa. Eu n-am făcut bine de că am ieșit de casă. Oi. Enderman. Nu este bine deloc. Cam atât. Nu. Astăzi am fost nebunit după să fac casa și uitați, să-mi iau lână. Ok, iar ca zombie nu mă vede nimeni, nu rămâne. Oaie. Caut oaie în timp de noapte. Și nu este în regulă. Cine a dat? Stați departe de mine. Stați departe. Da. M-a omorât. Și cam atât din episodul acesta. Deci